Cercul pedagogic al învățătorilor de clasa 1 din Drobeta Turnu Severin a avut loc în sala de conferințe a pavilionului multifuncțional al Muzeului Regiunii Porților de Fier și a avut ca temă importanța activităților extracurriculare în învățământul primar, tradiții și obiceiuri de primăvară pe plaiuri mehedințene. Domnule general, doamna inspector, doamna colegă, dragi colegi, am o emoție, vă spun sincer, deși nu mă caracterizează emoțiile pe mine, pentru că e o întoarcere a mea în trecut. În calitate de gazdă, deschid cercul dumneavoastră și vă spun în numele colegilor de la muzeu că suntem foarte bucuroși să vă avem oaspeți și ne-a onorat alegerea pe care ați făcut-o, să desfășurați cercul pedagogic al profesorilor de învățământ primar, o parte, un cerc, la muzeu. Gazda acestui eveniment a fost managerul Muzeului Regiunii Porților de Fier, Doinița Chircu, care a slujit catedra timp de 29 de ani. Toate unitățile de învățământ din județul nostru sunt partenerii celei mai importante instituții de cultură din Mehedin și astfel, de fiecare dată, sunt susținute în actul educațional. Inspectoratul școlar, școlile, toate instituțiile de educație din județul Mehedin și nu numai, sunt partenerii noștri în fiecare zi. Astăzi, în numele parteneriatului, o parte dintre profesorii de ciclu primar au ales să desfășoare lucrările cercului pedagogic la muzeu. Au ales și o temă care ține de identitatea națională, abordată în activitățile extracurriculare. Eu, ca om care am lucrat 29 de ani ca învățător, perioada cea mai frumoasă din viața mea, i-am susținut în acest demers și le-am mulțumit că au ales muzeul pentru că au făcut dovada că muzeul este partenerul lor și că, printr-o colaborare cu muzeul ca instituție de cultură, atât funcția educativă a muzeului este realizată, dar și misiunea lor educativă și socială este realizată vis-a-vis de elevii domniilor lor. Sunt bucuroasă să revăd colege care au slujit catedra până la sfârșitul, se apropie de finalul carierei, ca și mine de altfel, și sunt bucuroasă de asemenea să simt că au aceeași vibrație și aceeași dăruire pe care au avut-o dintotdeauna. Noi, în calitate de parteneri, vom susține în continuare în toate demersurile și, până la urmă, și noi și educația ne dăm mâna pentru a transmite generațiilor actuale și viitoare ceea ce e de transmis. Să le creăm modele pozitive și trăiri, emoții, deprinderi, priceperi de pozitivitate comportamentală. Tema cercului pedagogic a fost importanța activităților extracurriculare în învățământul primar, tradiții și obiceiuri de primăvară pe plaiuri mehedințene. Alături de învățătorii prezenți a fost și inspectorul școlar general al ISJ Mehedinți, Alin Tomoescu. Astăzi am participat la cercul pedagogic al învățătorilor. Acum suntem la muzeu, la cercul învățătorilor de clasa 1, în care va discuta tema activităților extracurriculare și extrașcolare. Consider că această temă este una binevenită, deoarece copilul trebuie să se dezvolte nu numai pe planul acumulării de cunoștințe, de prindere, abilități, ci și pe plan emoțional, pe planul relaționării cu alți copii și alte persoane. Școala are un rol determinant în acest aspect, dar și părinții se pot implica în acest lucru. Educația extracurriculară își are rolul și locul bine stabilit în formarea personalității copiilor noștri. Educația prin activitățile extracurriculare urmărește identificarea și cultivarea corespondenței optime printre aptitudini, talente, cultivarea unui stil de viață civilizat, precum și stimularea comportamentului creativ în diferite domenii. Începând de la cea mai fragedă vârstă, copiii acumulează o serie de cunoștințe
punându-i în contact direct cu obiectele și fenomenele din natură. Tema propusă pentru desfășurarea cercului pedagogic la învățământul primar a constat în importanța activităților extracurriculare la nivelul parteneriatului existent între unitățile de învățământ și alte ONG-uri, alte organizații, alte instituții. Ne bucurăm să ne aflăm la Muzeul Porților de Fier, unitate care se află în strânsă legătură cu instituțiile și unitățile de învățământ de la nivelul județului Mehedinț, pentru că această unitate este prima care ne-a deschis ușa pentru a desfășura astfel de activități. Cadrele didactice de la învățământul primar desfășoară astăzi excursii, drumeții, desfășoară activități tematice cu tentă extracurriculară, activități în care se vorbesc despre tradițiile și obiceiurile mehedințenilor, despre trecutul istoric, despre ceea ce înseamnă să fii mehedințean, să fii român și să prețuiești acest lucru. Scopul activităților extrașcolare este dezvoltarea unor aptitudini speciale, antrenarea elevilor în activități cât mai variate și bogate în conținut, cultivarea interesului pentru activități socioculturale, facilitarea integrării în mediul școlar, oferirea de suport pentru reușita școlară în ansamblul ei și fructificarea talentelor personale. Activitățile extrașcolare se desfășoară într-un cadru informal ce permite elevilor cu dificultăți de afirmare în mediul școlar să reducă nivelul anxietății și să-și maximizeze potențialul intelectual. Tematica cercului nostru de astăzi este importanța activităților extracurriculare în învățământul primar, temă care este abordată atât de clasele pregătitoare, clasele 1, a 2, a 3 și a 4. Cercul pedagogic al claselor 1 este susținut astăzi în cadrul Muzeului Regiunii Porților de Fier, iar școala organizatoare este Colegiul Național Ștefano Dobleja. Vizitele la muzee, expoziții, monumente și locuri istorice, case memoriale organizate selectiv, constituie un mijloc de a intui și prețui valorile culturale, folclorice și istorice ale poporului nostru. Ele oferă elevilor prilejul de a observa obiectele și fenomenele în starea lor naturală, procesul de producție în desfășurarea sa, operele de artă originale, momentele legate de trecutul istoric local, național, de viața și activitatea unor personalități de seamă ale științei și culturii universale și naționale, relații dintre oameni și rezultatele concrete ale muncilor, stimulează activitatea de învățare, întregesc și desăvârșesc ceea ce elevii acumulează în cadrul lecțiilor.